și are avizul, da. Dar putem ce aici spune câteva cuvinte. Haideți să spunem câteva cuvinte, dar rog, exclusiv pe tema... Puțin mai în spate, da, ca să... Cum mai în spate? La baza spate. Da? De lămurit, lămurim în conferința de presă. Aici strict pe această temă. Bine. Deci, foarte pe scurt, o vizită de lucru la Universitatea Titu Maiorescu. Îi mulțumesc domnului rector pentru invitație. La început de an universitar voi vizita mai multe universități și este o vizită, așa cum spuneam, de lucru. Mesajul este foarte clar. Indiferent de forma de capital, ceea ce interesează Ministerul Educației, Cercetării, Tineretului și Sportului este calitatea educației. Ministerul nu face nicio distinție între universități în funcție de forma lor de capital. Și pentru că suntem la o universitate particulară, aș spune câteva lucruri. 1. Legea Educației Naționale prevede unitate de reglementare între universitățile publice și private, ceea ce este o premieră și ceea ce este de natură a stimula competiția între universități. Din punct de vedere al formei de capital, evident, proprietatea privată este în România regula și respectată, deci nu se pune aici nicio problemă. Aș mai spune un lucru, este foarte important pentru studenții României, este foarte important pentru statul român și pentru universitățile României să avem modele de succes, atât în ceea ce privește universitățile de stat, cât și în ceea ce privește universitățile particulare. Universitatea pe care o vizitez astăzi a făcut foarte multe eforturi care se văd, atât în ceea ce privește baza materială, ați putut și dumneavoastră să vedeți aceste lucruri, însă marea bătălie care trebuie dusă de acum înainte pentru toate universitățile este bătălia pentru resurse umane de calitate. Universitățile care vor înțelege acest lucru vor avea foarte mult de câștigat. Îi mulțumesc încă o dată domnului rector pentru această invitație și din punctul meu de vedere, așa cum spuneam, nu pot decât să admir ceea ce a fost făcut din punct de vedere al bazei materiale și viitorul va aparține celor care vor înțelege că resursa umană în învățământul superior este chiar și de. Spuneți-ne dacă la anul Universitatea Titu Maiorescu va putea organiza master și doctorat. Încă o dată regret să observ că veniți nepregătite la o discuție care are a face cu Ministerul Educației. Clasificarea universităților și prevederile legii educației naționale nu interzic organizarea studiilor de master și de doctorat. Studiile de master și de doctorat se desfășoară în urma acreditării unui program de studii de master și un program de studii de doctorat. Ceea ce spune legea educației naționale este finanțarea statului. Vorbește despre modul în care se finanțează aceste programe. Ceea ce este de spus este că toate programele care sunt acreditate și care au fost, există un ordin de ministru, toate programele acreditate de master și școlile doctorale care se vor acredita conform legii educației naționale și hotărârii de guvern privind studiile doctorale, își vor desfășura studii de master și doctorat. Care este top 3? Îngrijorat că nu veți face master. De ce? Nu, n-am fost îngrijorat. Am spus că noi suntem deocamdată potrivit clasificării în universități centrate pe educație, dar că avem 14 masterate acreditate, avem 2 școli doctorale și acestea își continuă activitatea, urmând să ne supunem acreditării în continuare și eu cred că vom reuși să ne acredităm în următorul an sau în următorii 2 ani pentru a câștiga locul pe care îl merităm noi în sistemul de clasificare al universităților. Eu chiar de aceea și biroul Senatului și Senatul a insistat să-l invităm pe domnul ministru în vederea deschiderii noului an universitar să viziteze o universitate particulară care este așezată deocamdată potrivit clasificărilor în fruntea eșalonului universităților particulare. Eu nu zic că ar trebui să mă mândresc cu acest loc, deși este un loc pentru care s-a luptat, s-a văzut astăzi. Cred că trebuie să mergem în continuare să ne câștigăm un loc într-o altă clasă valorică. Și categoric noi vom face în continuare masterate și școli doctorale, pentru că baza materială ne dă încrederea necesară, iar resursa umană la noi este într-o continuă dinamică și o creștere a calității permanente. Care sunt următoarele două universități în acest loc? Această clasificare a universităților pune universitățile în
clase, așa cum spuneam, universități de cercetare avansată și educație, universități de educație și cercetare științifică și unități centrate pe educație. Eu am spus de multe ori că nu doresc în fiecare clasă, nu este vorba aici de un clasament în cadrul fiecarei clase, pentru că în aceeași clasă sunt universități care sunt axate pe științe umaniste, tot așa cum sunt universități axate pe medicină, altele sunt pe inginerie, deci nu poate exista o comparație. Comparația intervine la nivelul programelor de studii. Iar la nivelul programelor de studii se va vedea foarte clar care universități stau mai bine, care programe de studii stau mai bine, pentru că, desigur, dreptul poate fi comparat cu dreptul, nu poți compara dreptul cu chimia sau ingineria cu medicina. Deci, ceea ce este important legat de această clasificare a universităților, și vreau să înțeleagă foarte bine acest lucru, așa cum l-am explicat de nenumărate ori, este că clasificarea universităților reprezintă o constatare a misiunii proprii pe care fiecare universitate poate să o ducă la bun sfârșit, iar statul trebuie să-și investească resursa pentru ducerea la bun sfârșit a unei misiuni specifice fiecare universități. Nu putem face cercetări de nanobiotehnologie într-o universitate nouă care nu are aceste capabilități, tot așa cum într-o universitate care are programe de doctorat foarte bune, care sunt competitive la nivel internațional, care are cercetare la nivel internațional, statul trebuie să aloce resursa acolo unde se află excelența. Și asta este ceea ce facem. Am un mesaj pentru a încheia această discuție. Cheia succesului și cheia oricărei modernizări a învățământului superior românesc este ca universitățile să aloce resurse și să dea puterea oamenilor de calitate. Doar prin oameni de calitate, doar printr-un salt calitativ al resursei umane se poate face performanță. Totuși, Ministerul își asumă această ierarhizare. Vă rog să vă informați corect asupra lucrurilor despre care... Domnule ministru, vorbesc de oameni de calitate. Deciziile care este de 41% dintre profesori în următorii 5 ani vor ieși din învățământ. Universitar. Dar este vorba de oameni de calitate în învățământ. Despre orice alte aspecte trebuie să vă spun. Nu pot să spun pe care nu l-am examinat foarte mult. Mulțumesc. Noi continuăm vizita, să știți, într-o altă locație aici aproape, dacă puteți veni cu noi în continuare. Deci aceasta este o altă clădire a noastră, dar mergem nu prin spate, ieșim prin față. Aici, asta de aici, da. Sus e foarte... Da, sigur că trebuie să... Da, și bine să fie. Oricum, și credința mea este că acum începe. Da, deci acum s-au pus bazele, acum e momentul zero. Da, de acum urmează, pentru că, știți,